Salut! Astăzi vreau să fac un unboxing în limba română la telefonul Nokia 100. E un telefon entry level, foarte ieftin. L-am primit, de fapt l-am cumpărat. L-am primit de la Vodafone pentru prelungire de abonament. Am mai dat, pe lângă prelungirea de abonament, am mai dat încă... De fapt chiar n-am dat nimic. Am dat puncte de loialitate și mi l-au dat pe ăsta. E un telefon, ce am văzut eu, care are radio FM, lanternă, 500 de contacte, memoria internă și, atenție, până la 35 de zile în standby. N-am mai văzut așa ceva la un telefon, poate doar la Nokia 1100. Cred că ăsta Nokia 100 e un fel de 1100 al generației actuale, să zicem. În fine, telefonul este nou, doar l-am descilat în fața la Vodafone acolo ca să-mi facă garanția. Din păcate e codat în Vodafone, dar ce am auzit se poate decoda, dar face mai mult decât telefonul în sine și nu prea rentează. Haideți să vedem ce avem înăuntru. Deci e telefonul în sine. Foarte ușor. Bine, n-are bateria în el băgată. Mai am aici încărcătorul clasic de Nokia, mufă subțire, căști, două căști chiar, nu-i doarnă, e stereo, bateria BL5CB, factura, certificat de garanție Vodafone și manualul de utilizare. Câte... În fine, un telefon foarte simplu. Ce am văzut pe net, am văzut că ține bateria. Eu l-am luat, nu cu gândul să-l folosesc, chiar nu am ce face. Dacă vreți careva să-l cumpărați, să-mi ziceți. Îl dau la prețul de 100 de lei. Ați văzut și voi, nou, la liber, de fapt nu, la liber, este codat, îmi cer scuze. Și dacă vreți să îl cumpărați și sunteți din București, dați-mi un coment și anunțați-mă. Vă salut și ne mai vedem. Pa!